Am discutat despre investiția diversificată în acțiuni, acum haideți să vedem care sunt produsele și instrumentele pe care le putem utiliza cu investiția în acțiuni. Prima idee pe care vreau să vă ofer este planul de investiție automatizat cu fonduri mutuale. Care ar fi caracteristicile? În primul rând, accesibilitate zilnică fără penalizare, gamă diversificată de fonduri. Pentru majoritatea băncilor referitor la costuri, în momentul de față am comisiuni 0 de subscriere și 0 de răscumpărare. Un alt avantaj este că fac o investiție regulată automat, nu trebuie să semnez documente de fiecare dată. Pot alege periodicitatea o dată pe lună, o dată la 3 luni, o dată la 6 luni sau o dată la 12 luni. Suma minimă este în jur de 50 de lei la majoritatea băncilor. Pot să aleg fonduri cu grade diferite de risc. Capitalizarea randamentelor se face zilnic, o să discut despre ea. Se semnează la început documentele și pe urmă debitarea și investiția se fac automat. Un mare avantaj este faptul că acumulez lunar în diferite momente ale pieței, și când piața crește și când piața scade. Este flexibil, pot accesa oricând suma strânsă, pot mări sau micșora sumele lunare, pot schimba fondurile în orice moment și nu am o perioadă minimă pentru investiții. Acum, mai departe, planul de investiții automatizat cu fonduri mutuare are, bineînțeles, ca orice fel de produs, și avantaje și dezavantaje. Primul avantaj pentru acest plan de investiții este faptul că este accesibil cu sume mici. Vă spuneam, 50 de lei sau 20 de euro, 20 de dolari sunt sumele minime lunare. Al doilea avantaj, investiție regulată automată. Al treilea este transparența, că pot oricând să văd ce face investiția mea. Al patrulea, lichiditate zilnică, am acces oricând la bani, fără penalizare. Al cincilea este capitalizarea zilnică, adică randamentele oferă randamente, flexibilitate, randamente iar pe termen mediu și lung peste depozite bancare, pe termen la fel lung și foarte lung fondurile de acțiune aduc randamente și pozitive și peste inflație. Și un alt avantaj este faptul că industria fondurilor mutuale este foarte reglementată. La nivel de dezavantaje avem volatilitatea instrumentelor pe termen scurt și comisioanele mai mari pe care aceste produse le au, mai mari decât ETF-urile. Haideți să facem calculele dacă am face investiții în fonduri mutuale pe acțiuni și dacă am ieșit la pensie după 2030. Păstrez același exemplu, am ultimul venit 1350 de euro. Pentru o pensie liniștită voi avea nevoie de 75% din ultimul venit, adică de 1000 de euro. Vă spuneam că pilonul 1 plus pilonul 2 vor acoperi maxim 40%, adică 540 de euro, și voi avea o diferență lunară de acoperit de 460 de euro pe lună. Asta înseamnă că portofoliul necesar la pensie este dat de 460 de euro pe lună, ori 12 luni, ori 20 de ani, înseamnă 110.400 de euro. Voi presupune un randament pe an pentru investiția pe termen lung și foarte lung în fonduri mutuale de acțiuni de 7% și acumulare până la vârsta de 65 de ani. Acum, ca în exemplul cu pilonul 3, când am presupus randamente de 5%, haideți să vedem în continuare și puteți vedea în continuare randamentele pe care le-am evidențiat pentru fiecare vârstă, pentru momentul în care încep să investesc. Dacă eu astăzi am 25 de ani și încep să pun bani lunar până la vârsta pensionării, adică pentru următorii 40 de ani, presupunând un randament mediu de 7% pe an, suma pe care trebuie să o pun astăzi în fiecare lună este de 45 de euro. Dacă am 30 de ani, trebuie să pun 64 de euro pe lună pentru a ajunge la 65 de ani la 110.400. Dacă am 35 de ani, a trebuit să pun 94 de euro pe lună. Dacă am 40 de ani, a trebuit să pun 140 de euro. Dacă am 45 de ani, a trebuit să pun 217 euro. Dacă am 50 de ani, 354. Și dacă am 55 de ani, ar trebui să pun 645 de euro pe lună. Ce vreau să observați este că diferența între pilonul 3 cu randament estimat de mine de 5% versus investiția într-un fond mutual cu un randament estimat de 7% înseamnă un efort financiar mai mic aici, și mult mai important poate decât randamentul este să încep să investesc cât mai devreme.
Pentru că, așa cum menționam, dacă am 25 de ani, trebuie să pun 45 de euro pe lună. Dacă am 55 de ani și încep să investesc, trebuie să pun 645 de euro pe lună. Diferențele sunt foarte, foarte mari și mesajul rămâne același. Cu cât încep mai devreme, cu atât șansele și sumele pe care trebuie să le pun lunar sunt mai mici dacă mă apuc mai devreme. Cu cât procrastinez sau nu fac din economisire și investiții o prioritate, cu atât sumele lunare și efortul financiar pe care trebuie să-l fac lună de lună pentru a ajunge în același punct cresc exponențial. Rețineți 45 de euro pe lună la 25 de ani, 600 și ceva de euro pe lună la 55 de ani. De 30 de ori aproape mai mult, 30 de ori mai mult ar trebui să pun pe lună în funcție de vârstă.